Bine v-am găsit, familia Tarot Lovers! Haideți să vedem ce avem pentru voi. Ce avem pentru ascendent, luna, soare în Berbec. Și apropo, veți avea multe informații pe Astrovedic cu tranziturile planetei și în funcție de lună, pentru a înțelege fiecare în parte ce se poate întâmpla în viața voastră în momentul în care o planetă, cum este Jupiter, traversează într-o poziție anume în funcție de semnul lunii pe care îl aveți. Dar acum avem tarot. Să vedem ce avem aici pentru voi săptămâna aceasta. Patru de cupe, judecata, regina de monede. Se pare că obțineți o sursă de venit, o sursă permanentă de venit. Wow! Unii dintre voi poate veți pleca într-o călătorie pe distanțe lungi pentru că aveți optul acesta de bâte sau poate chiar veți face o excursie. 3 de monede, poate fi un grup cu un grup anume, dar poate fi și în familie de fapt. Iar aici aveți un 10 de spade. Aici vă reduce încrederea față de ceilalți. Și uneori 10-ul ăsta de spade este legat poate și de o îmbolnăvire, deci aveți grijă, posibil ca în acea călătorie de fapt, pentru că am de-a face cu patrul acesta de bâte care iarăși ne arată o călătorie, dar tot ce este legat săptămâna aceasta de finanțe, să știți că este una dintre cele mai bune săptămâni. Deci, eu aș zice să faceți acel proiect, acel ceva care voi doriți foarte mult, este renașterea voastră, este ceva care doriți să schimbați. Cu siguranță veți reuși pentru că aveți magicianul, 8 de bâte și 3 de monede. Ceva ce este legat de bani. Vom vedea acum clarificarea acestui 10 de spade. Picat 2. Aici avem pajul de spade și regina de monede. Fie aveți o discuție anume în privința cuiva, deci nu este vorba despre voi, deci aveți, e un fel de, aveți grijă ce postați despre cineva sau să urmați regulile sociale cu integritate, pentru că aici e ceva legat de media, când am de-a face cu pajul acela de spade. În plus, pentru unii dintre voi, cu o situație financiară bună, povara familiei, cheltuielile pentru familie au crescut și acest lucru vă face din ce în ce mai obosiți, pentru că aveți sursa permanentă de venit, va veni acea sursă pentru cei care nu aveți, în schimb, este povara aceea pe care voi o duceți. Plus, veți câștiga profituri din piața de acțiuni. Posibil să fie vorba și de investiții riscante pentru că aveți de-a face cu magicianul și judecata. Deci mare grijă la asta, dar să știi că te vei bucura de un câștig. Cu acestea fiind, eu vă urez o săptămână fericită, prosperă și zâmbiți cât mai mult, mergem mai departe. Ascendent lună soare în Taur. Ce avem aici pentru ascendent lună soare în Taur?
10 de cupe. Deci, pentru unii poate fi o petrecere pentru că este o uniune de familie. Nu vă speriați de lucrul acesta, poate fi pur și simplu o uniune, dar pentru unii să știți că cei care nu sunteți necăsătoriți, care sunteți necăsătoriți, s-ar putea să vă căsătoriți aici, pentru că aici este confortul în familie. Aici avem pajul de spade, cam de la început a început să vină de la începutul etalărilor, moartea, 4 de monede, Hierofantul, deci încă o dată mi se arată căsătoria pentru unii dintre voi. Regina de săbii. Iar aici aveți cartea vărsătorului, steaua. Ce oportunitate vi se oferă? 6 de monede, 10 de monede, diavolul. Nu se combină dorința cu ceea ce vine în realitate. Deci, eu zic să acorzi multă atenție confortului material. Orice tip de problemă care vine va fi rezolvată, dar aici este excesul și de încredere. Deci fiți atenți, cui dați bani, ce dați. Aici este un mare succes în competiția pe care o aveți în momentul în care vreți să luați acel plan de acțiune, în momentul în care vei stabili un contract prin care să câștigi acest 10 de monede și cred că îți vei folosi foarte bine contactele și cunoștințele voastre sociale, din prieteni sau în afară de prietenie. Deci, eu zic că performanța voastră în această săptămână va fi conform așteptărilor, va fi extraordinar de bine și simt că aici se întâmplă o mare schimbare în viața voastră. 9 de cupe, 3 de cupe, revine ceva în viața voastră. Au fost foarte multe provocări, blocaje, dar în același timp, diavolul acesta e posibil să te confrunți cu ceva provocări. Acum depinde pentru fiecare în ce domeniu. Poate fi conjugal, poate fi la locul de muncă. Haideți să vedem aici ce avem cu cartea morții, să clarificăm cartea morții. Șase de cupe, 4 de spade, soarele. Vedeți voi, atunci când avem cartea soarelui, aici o vedem din spate. Atunci când avem cartea soarelui, în spate este un zid, se construiește un zid, este ceva puternic. Patrul acela de spade este, de fapt, ceva la care ești pus la pat. Deci, mare atenție, cei care sunteți asociați cu lucrări de construcții, să nu vă confruntați cu ceva care duce la pierderi, dar chiar și la o problemă de sănătate. Nu înseamnă moarte, dar aici vă spune să fiți atenți pentru că aveți 6 acesta de cupe și îți spune să folosești ceva masiv. 6 de cupe este imaginea copilăriei, ceva ușor, ceva la care poate nu ai o responsabilitate. Aici îți spune de fapt să fii atent. În plus, regina de spade. Cine nu are de-a face cu așa ceva? Și vă salvează soarele. Dumnezeu, lumina.
Regina de spade, 4 de spade, pajul de spade. Posibil cineva din familie să te rănească cu niște cuvinte care nu sunt la locul lor. Este bine să nu răspundeți. Poate fi karma persoanei respective, poate fi orice, voi pur și simplu stați cu minți în banca voastră pentru că nu aveți de ce să răspundeți la așa ceva. Poate este ceva excesiv din partea acelei persoane. Luna, pajul de spade încă o dată și 8 de bâte. Posibil să fie niște noutăți pe care voi le-ați așteptat, dar vedeți voi, luna aceea vă spune că este un fals. Deci aveți mare încredere în voi, nu în ceilalți, pentru că acest exces de încredere vă duce pe o cale în care pierdeți. Luna întotdeauna are două fețe, este o dualitate. Trebuie să vă gândiți în mod logic, lună plină și lună nouă. Are două fețe. Aici este o slăbiciune a voastră față de ceva și în momentul acelei slăbiciuni puteți să pierdeți. Dar în rest, totul este ceea ce vine în viața voastră, confortul material, în rezolvarea unor probleme, competiția pe care voi o luați și aveți un mare succes, vă țineți de ele. Iar dacă apar provocări, plecați sau evitați. Eu vă urez o săptămână fericită, prosperă și zâmbiți mai mult. Ascendent lună soare în Gemeni. Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru Gemeni? Nouă de bâte, 6 de monede, pajul de cupe, 2 de monede, 4 de spade și carul. Iar aici avem moartea, transformare, asul de monede. Poate unii dintre voi vă gândiți să vă creșteți veniturile sau șansa, va exista șansa respectivă pentru că aveți steaua de a face ceva în plus. Pentru unii dintre voi aș spune cu doiul acesta de monede, e posibil cei care sunteți în companii multinaționale să vă crească veniturile. Zece de cupe, asul de bâte, 8 de bâte. Așteptați noutăți aici. Și am senzația că este legat de a plănui niște schimbări în afacerile pe care le faceți sau la locul de muncă. Ceva ce se schimbă la locul de muncă. Iar bâtele acestea, cei care sunteți asociați cu politica, este o săptămână foarte bună pentru voi. Și veți îndeplini toate sarcinile, chiar dacă aici ați avut blocaje, aici nu mai este niciun blocaj, iar carul vă arată că aveți foarte mult de alergat. Pentru unii dintre voi posibil să fie chiar o excursie sau undeva cu persoana iubită. Exact. 2 de cupe. Iar pentru unii poate fi de fapt poate o nouă relație. Moartea. Carul din nou. Poate unii dintre voi schimbați mașina. Pentru că este o schimbare. Din nou avem carul. Și carul de obicei semnifică și schimbarea unui vehicul.
Dar în același timp, carul este guvernat de lună. Luna este mama. Poate că își schimbă puțin atitudinea mama, adică devine mai drăguță săptămâna aceasta. Este ca și cum voi nu o supărați cu nimic și poate are niște surprize pentru voi, ceva, niște secrete la care poate chiar nu v-ați gândit și poate chiar este o surpriză. Ia să vedem aici. Da, regele de monede. Cine știe? Ceva care are ceva pentru voi. Și îndrăgostiții aici vă ajută poate chiar să luați o decizie pentru voi. Pentru voi. Deci să luați o decizie care vă ajută să fiți mai încrezători și să reușiți în viață. Și uneori patrul ăsta de spade și pajul de cupe pentru studenții, elevii care au de dat un examen. Să știți că veți reuși la examene pentru că aveți asul de bâte și 8 de bâte și e posibil pentru unii dintre voi chiar să luați o bursă în exterior. Deci sunt șanse de creștere a veniturilor. Eu vă urez o săptămână fericită, prosperă și zâmbiți mai mult. Ascendent lună soare în Rac. Ce avem pentru voi? Ce avem pentru Raci? Ce avem pentru Raci? Zece de bâte, lumea, 8 de cupe, luna, care este de fapt energia ta, steaua și asul de monede. Iar aici avem 8 de spade. Înainte vă era teamă, ei bine, acum roata vă spune că totul se termină. Ce aș putea să vă spun aici cu 10-le acesta de spade este că ar trebui să nu luați niște decizii pripite care vă pot face rău vouă. Voi luați aceste decizii și puteți pierde. Deci, deciziile pripite pe care le luați nu le ia altcineva, voi le luați. Deci aveți grijă pentru că aici roata, de fapt, va aduce noroc. Ce vrea să-mi spună acest 8 de cupe? Hierofantul, 6 de monede, 6 de bâte, 6 de săbii. Doamne, câți de 6! Știți că numărul perfecțiunii este 666 și Vașacti. Deci nu vreau să aud alte comentarii pentru că am auzit destule comentarii în momentul în care am mai bine de 10 ani de când fac istorie în Cabala, astrologie vedică. Vă pot demonstra și cine nu încearcă să schimbe această atitudine nu este este un număr perfect. Deci gândiți-vă măcar cum se adună și ce se face mai departe. Și dacă vreți explicații, veți avea pe Astrovedic. Dar niciodată să nu luați numărul respectiv ca pe ceva rău, pentru că nu este un număr rău, este un număr perfect. Și mulți nu vor ca voi să știți adevărul. Și în momentul în care voi aveți acest
de 3 ori 6, nu numai că vi se face dreptate, vedeți talerul aici cu ce dai primești și voi tot ați dat și n-ați primit, ei bine, cred că pentru voi etalarea săptămânii va avea exact titlul care vi se potrivește vouă acum. Pentru că văd ceva extraordinar de bun aici, cu aceste energii. Conspirația dușmanilor va eșua. Veți obține, mi s-a încrețit pielea, deci știu că este, știu ce simt. Deci, wow, mi s-a încrețit toată pielea. Obțineți noi oportunități de muncă. Aveți grijă ce decizii luați, pentru că aici este un secret mistic. Fiți atenți la intuiția voastră. Fiți atenți, pentru că aici este și mangusta. Posibil să găsiți această informație pe internet pentru că aveți iepurașul. Apropo, voi avea iepurașii pentru internet pe AstroVed. Pe Telegram îi găsiți. Vă ajută enorm, din proprie experiență. 6 de spade. Pentru unii dintre voi poate fi un tranzit sau poate fi o relocare. 6 de bâte. Victoria voastră. Veți avea faimă aici. Sunteți recunoscuți. Posibil, da, să aveți un volum excesiv de muncă, dar lăsați la o parte totul. Iar 8-ul acesta de cupe și Hierofantul. Uneori sunteți supărați pe niște bătăi de cap inutile sau poate că cineva încearcă să vă supere sau poate că cineva vă spune cuvinte care vă rănesc. Regina de monede, cineva care vă critică, poate sunteți în compania unor persoane mai puțin bune. 8 de spade, 3 de bâte, asul de spade. Deci, pe cuvânt, acesta va fi titlul acestei săptămâni. Este extraordinar de frumos ce aveți. Deci, racilor, nu știu ce veți face, dar va trebui să aplicați această energie. Pentru că aici stilul tău de viață, standardul tău de viață te inspiră atât de mult, este atât de frumos încât îți spune mișcă-te, pleacă mai departe pentru că nu e de tine aici. Vă urez o săptămână fericită, prosperă și zâmbiți mai mult. Ascendent, lună, soare în Leu. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru Leu? Patru de spade, 10 de spade, 8 de bâte, 3 de cupe, 7 de bâte și Marea Preoteasă. Iar aici aveți un as de monede. Steaua, luna. Luna este dorința voastră. Ia să vedem de ce avem aici. Marea Preoteasă, în primul rând, îmi spune să stai departe în a-ți împărtăși intimitatea. Pentru că aici este secretul tău sau este ceva legat de tine. Deci mențineți intimitatea sau dacă eventual, știu eu, mergeți la o petrecere sau aveți prieteni, nu împărtăși nimic, absolut nimic din viața ta conjugală sau problemele tale conjugale.
Pentru că treiul ăsta este o petrecere și este un fel de a fi în ceva în care e o iluzie sau ceva care ai senzația că îți rezolvă problema, dar nu ți-o rezolvă. Împăratul. Hierofantul. Cei care fie sunteți într-un divorț, asta e, sau cei care poate viața conjugală sau erotică a stagnat, este bine să stați departe de așa ceva, pentru că nu este momentul. Posibil să aveți o atracție care de fapt nu va ține mai mult de o săptămână pentru o anumită persoană. Aici vă spune pur și simplu să țineți cont de voi. Dacă este vorba despre locul de muncă, ia uitați. Cavalerul acesta de săbii vă spune că în momentul în care voi discutați despre voi, vine împotriva voastră. Ceea ce văd foarte bine, împăratul, marea preoteasă, 3 de cupe, veți avea niște relații foarte bune cu oficialii, cu superiorii la locul de muncă. Plus, veți avea un câștig financiar pentru că aveți 3 de cupe și aveți și asul acesta de monede. Posibil să fie pentru că vă schimbați metoda de lucru. Haideți să vedem patrul acesta de spade ce vrea să ne spună și îndrăgostiții. 3 de cupe și 10. Vă gândiți la finanțe, vă gândiți la ceva la care voi vă doriți foarte mult, dar 3-ul ăsta de cupe și 10 de spade, 5 de monede, 2 de cupe. 5 de monede, posibil să cheltuiți pentru ceva, să cumpărați ceva, dar în același moment să știți că faceți economie, că e un fel de a cumpăra online, pentru că aveți 8 de bâte. 4 de spade și îndrăgostiții. E ceva de bun augur pentru tine și poate că uneori când ești obosit este bine să ai grijă de tine. Simt că patrul acela nu este de fapt cu sănătatea ta, ci este pur și simplu mintea ta. Poate este puțin tulburată, ceva care nu-ți place, dar totul va fi bine. Regina de bâte, ești tu, iar aici eremitul. În momentul în care ai de-a face cu orice tip de acțiune, îți cere să, înainte de toate, să cercetezi orice, pentru a evita orice greșeală. Iar pentru unii dintre voi, posibil să doriți să investiți în ceva, 2-ul ăsta de cupe, și pentru că nu aveți banii respectiv, doriți să împrumutați. Aici vi se spune să evitați, să găsiți altă soluție și să evitați. Vedeți? Pentru că soarele, 7-ul ăsta de spade, din start vă spune să schimbați metoda de lucru pentru a nu merge pe un împrumut. Este ceva acolo mai bun numai în momentul în care voi veți căuta o altă soluție. Eu vă doresc o săptămână fericită, prosperă și zâmbiți mai mult. Ascendent, lună, soare în Fecioară. Ce avem pentru voi? Ce avem pentru Fecioare? Ce avem pentru Fecioare?
pajul de monede, 3 de cupe, 10 de spade, 4 de spade, regele de bâte, cavalerul de bâte și justiția, magicianul, cavalerul de cupe, roata. Wow, fecioarelor! Dacă v-ați gândit că a fost o problemă nerezolvată săptămâna trecută, să știți că săptămâna aceasta veți avea noutăți, iar pentru unii dintre voi ceva legat poate chiar de o instituție guvernamentală, oricare ar fi ea, să știți că veți obține rezultatele dorite. Sunt rezultate pozitive. Ceva care se schimbă și este un fel de multă bucurie în viața ta, armonie. Aici aveți și regele de bâte. Partenerul tău, cei care aveți un partener. Este față în față cu patrul acesta de spade. Câteodată, dacă stresul te poate copleși din motive necunoscute, nu-ți vărsa poate ceva care nu te mulțumește pe seama partenerului. Pentru că oricum partenerul acela va fi lângă tine în continuu. Asta vrea să-ți spun aici. Iar cavalerul acesta de bâte poate fi și stresul pe care îl ai pentru că alergi în toate părțile. Dar dacă eventual aveți de făcut niște călătorii pe la mijlocul săptămânii, așa, nu lăsați treburile nefăcute, pentru că 10-le ăsta de spade asta vă spune. Ce vrea să-mi spună cavalerul de bâte? Judecata, 5 de cupe și echilibru. Wow, asta este cu siguranță protecție divină. Și de ce vine această protecție divină? 9 de monede, 10 de bâte, regina de spade. Magicianul. Ceva vine în viața voastră, dar îmi spune în același timp să fiți foarte atenți, să nu deveniți o victimă a înșelăciunii sau a fraudei. Și zilele respective să știți că sunt marți și miercuri. De ce marți? Marți pentru că avem cavalerul de bâte, care este foc, reprezentat de Marte, și miercuri, reprezentat de magician, care este Mercur. Deci, fiți atenți aici. Și cu siguranță 10-ul ăsta de bâte, munciți foarte mult, dar 9-ul ăsta de monede vine către voi. Regina de săbii, posibil să-i scăliți niște contracte sau ceva la care ați așteptat până acum, dar cu siguranță aveți un ajutor mare aici. Pentru cei care nu este acest lucru, e bine să știți că vor veni foarte mulți fani în viața voastră cu pajul acesta de monede și 3-ul de cupe și asul de bâte. Poate veți cunoaște foarte mulți online. Poate munca vă spune 10 la acesta, 9 de spade, stresul pe care îl aveți, 10 din spade, din nou 3 de bâte, va trebui să faceți un plan. Și ce vă spune încă o dată, ce am spus un pic mai înainte. Evitați să lăsați ceva neterminat în mijlocul acestei săptămâni. Evitați. Pentru că acel ceva vă aduce pierdere. Iar
orice dilemă pe care ai avut-o în mintea ta săptămâna trecută, nu a fost în realitate și se rezolvă. Și se rezolvă și în ceea ce privește cariera ta. Și am senzația că cele mai bune rezultate le veți avea mâine, duminică și luni. Pentru că aveți aceste două cărți care au început din start. Împărăteasa și regele de spade. Momentul în care comunicați, spuneți ce aveți de făcut, este perfect totul. Iar împărăteasa, cu siguranță vine ceva extraordinar de bine către voi. Are de-a face cu abundența sub orice formă, la ceea ce vă doriți voi. Poate fi chiar un sprijin din partea celorlalți. Orice tip. De la financiar, aveți prieteni, aveți cei din jur. Eu vă urez o săptămână fericită, prosperă și zâmbiți mai mult. Ascendent, lună, soare în balanță. Ce avem pentru voi? Ce avem pentru balanță? Wow! Spânzuratul. Cartea voastră a justiției. 5 de cupe. Eu am senzația că aici treceți la noi contracte de afaceri. Pentru cei care este valabil, bineînțeles. Ce avem aici? Moartea. Nu este asta. Nu este numai asta. Este o transformare. Deci posibil să fie ceva cu tine însăți. Regele de cupe, 9 de monede. Aici sunt rezultate foarte bune în urma muncii voastre. Și am senzația că până la sfârșitul săptămânii, vineri, sâmbătă, va fi unele dintre cele mai bune zile dacă într-adevăr încerci să schimbi felul tău de a lucra cu ceilalți sau atitudinea ta. Pentru că aici există șanse să crească rezultatele pe care tu dorești să le ai. Vreau să văd clarificarea cărții moartea, judecata. Da, vă spune să faceți o mare schimbare. Să o las de la zero, cum s-ar zice. Asul de cupe, asul de spade, 2 de cupe și cavalerul de săbii. Pentru unii dintre voi, posibil să fie o nouă asociere. Deci, posibil să fie un nou contract, o nouă asociere. Dar, în același timp, este și creșterea în ceea ce privește confortul, mijlocul de trai, afacerea pe care o faceți. Poate doriți într-adevăr să vă asigurați creșterea salariului la locul de muncă, progresul pe care îl aveți la locul de muncă, ceva creativ. Judecata și moartea vă pune într-o poziție în care realizați că trebuie să aveți ceva stabil. Ce avem aici? Voi luați deciziile respective, cavalerul de monede, steaua, o oportunitate care vine și aici este succesul. Pentru unii dintre voi, 4 ăsta de bâte. Poate fi succes, poate fi o călătorie în exterior, poate fi o căsătorie. Poate fi în același timp să fie legată de munca voastră, succesul respectiv, adică faci o muncă care îi faci fericiți pe ceilalți.
cavalerul de săbii și asul de săbii. Noul ăsta de monede poate să aibă de-a face și cu o moștenire, dar poate fi și ceva la care discutați, aveți niște argumente, unor probleme cu cineva. Posibil să fie din familie, dar posibil să fie și cu cei care poate fie sunt inamicii voștri sau colegii voștri. Dar știți ce e frumos când am combinația aceasta de săbii? Comunicarea respectivă îi aduce pe dușmanii tăi secreți să devină activi în viața ta și îți dai seama cine este. Și atunci poți să elimini. Așa îi scoți la suprafață. Asul de cupe, 9 de spade, luna și nebunul. Iar aici, roata. Ei bine, cu luna acolo veți descoperi minciuna, veți descoperi falsul în viața voastră și nebunul este decizia pe care o luați de a fi liberi, de a pleca din acea situație. Roata, în momentul în care luați acea decizie, vi se ivește un nou loc de muncă, ceva sigur, noul acesta de monede, roata din nou și magicianul. Deci este decizia voastră. Aici este o poziție puternică. Deci există șanse mari de progres, fie la locul de muncă, fie la un nou loc de muncă. Și cu succes. Vă doresc succes. Vă urez o săptămână fericită, prosperă și zâmbiți mai mult. Ascendent, lună, soare în Scorpion. Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru Scorpion? Patru de săbii. Aici spune să beți multe lichide, pajul de cupe. Vedeți, ține o cupă, e logic, simplu, imediat vine informația. Cavalerul de monede, 5 de bâte, Hierofantul. Aici nu ignora activitățile concurenților tăi. Și pot fi și niște diferențe între colegii tăi. 7 de monede, iar aici avem steaua, luna, 9 de cupe, 3 de monede. Un proiect, ceva la care poate veți lua parte și o oportunitate care vi se oferă. Iar aici pot fi chiar și niște discuții foarte importante pe care le aveți la locul de muncă, mai ales că aveți cartea vărsătorului. Cartea vărsătorului are de-a face cu prieteni suspuși, oficiali. Pot fi niște subiecte importante, poate pentru cei care lucrați la birouri sau genul acesta de energie. Pentru unii dintre voi este total inversul. De ce? Păi luna are de-a face cu casa a patra și poate unii dintre voi aveți nevoie să faceți curat în casă, să dați cuvar, cu alte cuvinte să dați mai multă atenție întreținerii casei. Deci pentru unii poate fi ceva la birou, pentru alții poate fi ceva ce ține de casă. Dar cu siguranță veți scoate niște profituri frumoase. Chiar dacă ne arată că este numai acest 7 de monede, avem și cavalerul de monede. Este o muncă depusă cu greu, care încet, încet vine.
Ce avem aici? Asul de cupe, 7 de bâte, 3 de spade, luna, 7 de monede, regele de cupe. Munca în echipă. Aici este și să-i zicem, un discurs cu umilință la ceea ce faceți la locul de muncă, ce se întâmplă, ce proiecte aveți. Pentru că acest rege de cupe vă ajută. Și poate fi energia voastră. Deci este extrem de favorabil pentru voi. 3 de săbii, regele de monede, cineva care vrea să vă ia locul, 5 de spade, 8 de spade, 8 de monede, 5 de bâte, concurenții voștri, 10 de monede și 3 de bâte. Va trebui să luați cu un pas înainte ceea ce știți pentru a nu pierde. Pentru că voi deja știți să planificați înainte. Dar nu te lăsa sub presiunea sau îndrumarea nimănui. Tu să iei deciziile. Tu, numai tu. Și dacă este vorba despre ceva legal, pentru că aveți spade, niște chestiuni legale, să fii foarte atent. Numai bine, o săptămână fericită, prosperă și zâmbiți mai mult. Ascendent lună soare în Săgetător. Ce avem pentru voi? Ce avem pentru săgetători? Ce avem pentru săgetători? Regina de monede, luna, Hierofantul. Combinațiile astea vin exact atunci când se bagă cineva pur și simplu să vă dea sfaturi sau acordați prea multă atenție la ceea ce spun alții. 7 de cupe, cavalerul de monede, 3 de bâte. Iar aici avem nebunul. Foarte bine. Luați niște decizii pentru un nou început, justiția și împăratul. Ei bine, aici, posibil unii dintre voi, dacă ați avut ceva blocaje în niște cereri guvernamentale, genul acesta, să știți că se finalizează în această săptămână și, bineînțeles, este favorabil. În plus, justiția și asul acesta are de-a face cu media, are de-a face cu IT. Deci, cei care poate lucrați în media IT, să știți că aici veți avea o afacere prosperă. Iar nebunul aici posibil să mergi într-o călătorie mică. Împăratul. În fața superiorilor să știți că veți lua o poziție favorabilă. Ce avem aici? Lumea, puterea și hierofantul. Încă o dată. Ceva care se schimbă, ceva la care este inutil să te ceri cu ceilalți. De ce spun acest lucru? Pentru că luna într-o combinație ca aceasta aduce bârfa, discuțiile, te confrunți cu neplăceri,
și nu își are rostul. Steaua, 3 de monede, 8 de săbii, cavalerul de monede, iar aici aveți 9 de cupe. 4 de cupe, 9 de bâte, regina de bâte. Pentru unii dintre voi să știți că este o neplăcere de a te confrunta cu noi tehnologii, așa că nu e cine știe ce. Dar dorința voastră cea mare aici este în a vă demonstra poate și capacitatea intelectuală. Nu este neapărat nevoie pentru că oamenii știu cu cine au de-a face și cu siguranță veți răzbate. 8-ul de săbii îmi spune să am grijă la călătorii pentru că am deodată cavalerul acesta de monede, poate la conducere sau genul acesta de energie. Nu este nimic la care să fie nefast, dar îmi spune să am grijă pentru că datorită emoției mele instabile pot face ceva. Este ca și cum te supără cineva și dintr-un moment de neatenție posibil să se întâmple ceva, dar nu este ceva grav. Dar mai bine, în momentul în care sunteți foarte stresați, sunteți poate supărați pe cineva, poate pe partener sau altcineva, este bine să stați departe de volan. Steaua și lumea este o relație multinațională. Pentru unii dintre voi, în legătură cu Hierofantul, poate fi ceva religios. Unii dintre voi pot face fie o călătorie religioasă, fie au de-a face cu ceva la care doresc să meargă, ce are legătură cu spiritualitatea, divinitatea, genul acesta de activitate. Sau poate chiar sunteți interesat în activitățile religioase și săptămâna aceasta văd că vă liniștiți. E un fel de pace mentală, ceva la care vă simțiți foarte bine. Eu vă urez o săptămână fericită, prosperă și zâmbiți mai mult. Ascendent, lună, soare în Capricorn. Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru Capricorn? Ce energie avem pentru Capricorn? Pentru Capricorn. Magicianul. Pajul de bâte. Poate unii dintre voi vă îndreptați către practici spirituale, ezoterice. Da, asul de cupe. Roata. 5 de bâte. 3 de bâte. Iar aici 6 de spade, 7 de bâte, împărăteasa, regele de monede. Aici se produce un tranzit anume sau creșterea profiturilor în orice tip de afaceri, mai ales cele online. De ce? Pentru că aveți 7 de bâte, bâtele reprezintă și online, 6 de spade, un tranzit sau ceva peste apă. Dar este și ceva prin care treceți acum. Și eu v-aș spune să evitați să vă gândiți prea mult la ceva. Ce avem aici? 5-ul ăsta de bâte și roata. Roata este destin, karmă sau ceva nou. Ei bine, aici vă spune să fiți activi, puternici, nu luați totul ca pe copilărește. De ce? Pentru că aici sunt inamicii voștri. Aici sunt conspirațiile planificate de inamicii tăi. Aici sunt adversarii tăi care devin activi împotriva ta.
Și asta înseamnă că trebuie să fii precaut. Ce ar trebui tu să faci? Regina de monede. Atenția ta să fie exact pe muncă. Ce ne mai arată aici? 5 de cupe, steaua, regele de spade, echilibru, un nou început. Șase de cupe, ceva ce vine dintr-o viață anterioară, regina și regele de spade și judecata. Judecata ne arată că e posibil să revină cineva în viața voastră. Stați departe de orice relație extraconjugală. Gândiți-vă numai la munca voastră, nimic altceva. Pentru că numai atunci mintea voastră va aduce idei cum să faceți bani și în ce să investiți. În plus este și o călătorie, poate ceva la care veți călătoria un prieten, o prietenă, poate au de face cu o sărbătoare sau ceva la care ei vor sărbători. Șasele acesta de cupe poate fi un botez. Asul de bâte, roata și magicianul. Este un timp plin de realizări și îți spune să îl folosești în mod optim. Este un timp foarte bun, favorabil pentru tine. Iar cei care aveți copii, magicianul, 6 de cupe și pajul vă aduce de fapt mulțumirea, crește mulțumirea datorită unor studii pe care le fac copiii voștri sau unor realizări pe care le au în educație. În plus, regele de spade, regina de spade, poate recuperați ceva. Acum depinde. Pentru că aveți regina de monede aici, posibil să recuperați o sumă de bani. Și aveți și magicianul. Ceva care stă la baza unei recuperări. Și din start vi se spune să nu aveți încredere în nimeni. Aveți regina de spade și regele de săbii. Tăiați tot. Evitați să vă gândiți prea mult, evitați să vorbiți prea mult și să aveți încredere în cineva. Dacă evitați aceste lucruri, înseamnă că veți merge foarte bine săptămâna aceasta și veți fi binecuvântat cu noroc. Vă urez o săptămână fericită și prosperă, zâmbiți mai mult! Ascendent lună soare în Vărsător. Haideți să vedem ce avem pentru voi. Ce avem pentru voi? Pentru Vărsător. Ce avem pentru Vărsător? Justiția, 6 de cupe, vor să iasă 2, atunci vom avea 2. Steaua, marea preoteasă, asul de monede, 4 de monede, cavalerul de săbii. Vreau să clarific 4-ul acesta de monede. Cu cavalerul de săbii. Asul de bâte. Cei care ați avut un blocaj sau poate aveați nevoie de o viză, să mergeți în exterior, să știți că nu mai este nevoie. Se rezolvă. 4 de săbii. Este pacea interioară, puterea, 8 de monede în a găsi soluții, mai ales cei care doresc să studieze, poate doresc să studieze ceva sau poate chiar au examene.
Vreau să văd aici cu Marea Preoteasă, este un secret sau este ceva ascuns. O soluție care vine, în primul rând, este cartea voastră, Steaua. Deci, e posibil să ți se dea ceva înapoi prin binecuvântările respective. Pajul de spade, o noutate care vine către tine, asul de spade, ceva care se rectifică în folosul tău, 10 de monede. 10 de monede poate avea de face cu banii de familie sau poate fi și un câștig financiar, rambursarea unor datorii vechi, deci poate cineva îți dă niște datorii vechi sau poate investiți în imobiliare. Nebunul, 4 de monede. Încă o dată, deci se repetă 4-ul ăsta de monede și am spus că vom clarifica. Clarificarea respectivă este asul de bâte. Asta înseamnă că stagnarea respectivă se desprinde. Deci călătoria respectivă va fi și nu mai are niciun obstacol pentru un nou început. Iar nebunul aici vă spune să nu vă abateți de la obiectivele voastre, pentru că din cauza neglijenței posibil să aveți probleme cu stagnarea respectivă. Cavalerul de săbii și asul, 4 de cupe, 9 de bâte și împărăteasa. Aici sunt finanțele, iar aici aveți regina de cupe, persoana la care vă gândiți. Iar împărăteasa, 5 de cupe și 9 de bâte, este de fapt stagnarea pe care ați avut-o în trecut în finanțe și poate unii dintre voi vă gândiți la familie, să aveți un copil. Și mare grijă cu Marea Preoteasă și cartea voastră, pentru că uneori chiar pozițiile astrologice care se arată zilnic în tranzite, pentru unii pot fi, știu eu, ceva la care aveți senzația că este o halucinație, dar de fapt este ceva care vi se arată pentru a înțelege ce se va întâmpla mai încolo. Din proprie experiență, tot ce vedeți care vă surprinde sau e ceva nou, scrieți tot. Scrieți data, ora, anul, absolut tot. Și veți vedea în timp. Cercetați pe voi. Vă urez o săptămână fericită și prosperă și zâmbiți mai mult. Ascendent, lună, soare în Pești. Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru Pești? Ce avem pentru Pești? Pești. Eremitul, 2 de bâte, asul de monede, pajul de bâte, 3 de bâte, asul de bâte. Ceva nou, ceva foarte frumos. Ce avem aici? Magicianul, Marea Preoteasă, Regele de monede, 4 de săbii și o decizie pe care o iei. Patrul ăsta de săbii, ai nevoie de liniște.
Deci ai mare nevoie de liniște, pace, să te odihnești. Dacă eventual se oferă cineva să vină acasă la voi, evitați să aveți oaspeți în casa voastră. Pentru că asta îmi spune, vreți să fiți singuri. Marea Preoteasă, Regina de monede, 2 de bâte, avem de 2 ori aici 2-ul ăsta de bâte. Posibil să vă gândiți la o călătorie de afacere la care încercați să vă placeți niște planuri pentru că aveți asul ăsta de monede și 3-ul de bâte este după. Deci, pajul de bâte cu siguranță este ceva total nou, este zelul vostru, entuziasmul vostru de a avea această oportunitate. Dacă veți merge în această afacere, se va dovedi a fi un succes, pentru că aveți asul de aici și asul acesta. 2 de monede, justiția, asul de spade. Cei care așteptați niște rezultate în chestiuni juridice, să știți că veți obține un mare succes. Pentru că aveți asul de spade și justiția. Și 2-ul acesta de monede posibil să fie legat de ceva în afaceri, bani, ceva de genul acesta. Magicianul, 6 de spade, 2 de cupe. Aici sunt niște decizii pripite cu privire la chestiuni legate de căsătorie sau în cuplu. Comportă-te frumos cu toată lumea și în fața partenerului, partenerei, pentru a încerca să eviți și discuțiile altora. Dar este ceva la care veți trece peste. Aici simt invidia unor persoane și în momentul în care simțiți că sunteți atacați, încercați să luați atitudine, dar de fapt poate jigniți și pe altcineva. Iar aici vedeți exact ceea ce am spus acum și posibil să jigniți pe cineva, pentru că aveți cavalerul de spade, 9 de spade și 10 de spade. Este ca și cum vă aduceți aminte de cele rele pe care le-ați avut și atunci veți spune ceva, dar acel ceva pe care îl veți spune doare. Deci nu te pripi să scoți cuvintele afară din gură, este mai bine să le menții acolo unde sunt, să le lași în gât, pentru că va aduce o situație nefavorabilă, atât cu cei din jur, cât și cu partenerul sau partenera voastră. Dar în rest să știți că sunteți foarte entuziasmați, că veți primi noi oportunități și că, într-adevăr, s-ar putea să primești mari beneficii de la cei superiori, dar și de la prietenii tăi. Și asta să înțelegi prin combinația pe care o aveți aici, că săptămâna aceasta este un fel de a vă spune sunteți foarte norocoși. Deci, luați în serios norocul acela, pentru că universul este cu voi, cu justiția, și încercați să faceți numai lucruri favorabile vouă. O săptămână fericită, prosperă și zâmbiți mai mult!